nimeni nu înțelege de ce avem 60%, nu? Oameni care girează regimul ceaușist, este pentru că după 89, ca o paranteză până la generalii de acum, nu? Da. Nu s-a spus nicio secundă niciun lucru bun. S-a discutat numai despre nenorociri, numai despre canal, de deținuții politici, de securiști, dar nu s-a spus că eu sunt omul cifrelor, nu? Nu s-a spus că gradul de electrificare când au preluat comuniștii puterea era 25% în țara noastră. L-au lăsat la peste 90%. Da. Gradul de alfabetizare, carte. Oamenii aveau 30 ceva la sută din țara noastră, cetățeni știau să scrie și să citească. Peste 99% au lăsat grad de alfabetizare comuniști. Da. Da? Devenise o rușine să nu faci facultate în timpul comunismului. Industrializarea forțată. Că a fost un proces de industrializare forțată, care a generat un proces de emancipare în masă a oamenilor. Domnule Diaconescu, aveam vagoane de oameni, milioane de tineri, a căror perspectivă era să locuiască în satul românesc, care avea frumusețea sa și încă o are, dar care se spălau o dată pe săptămână, sâmbătă seara, la Lighean, pentru care cititul era la lampă, care știau să citească, pentru care singura distracție, că erau tineri și ei, era duminica la hor în sat. Și WC-ul era în curte. WC-ul era în curte, condițiile, nu mai discutăm, muncă în stil feudal, da? Pe care regimul ceaușist, pe toți oamenii ăștia, tineri, i-a luat, le-a dat școală, i-a băgat în blocuri, în cutii de chibrituri, cum le-a spus, e adevărat. Dar aveau un serviciu garantat, aveau un salariu, aveau o locuință și acum intrăm la partea care i-a fascinat cu adevărat din perspectiva mea. Copiii lor mergeau la școală, fără condiționări, fără detalii. Aveau acces la spital. Dar nu de la dispensarul satului. Dacă vreau să se distreze, mergeau sâmbătă la meci. Socializau cu băieții, o berică, care nu erau cu meciul, puteau să meargă la teatru, la filarmonică, că era la oraș, așa ceva. Da? Apă curentă, curent electric, condiții, parc, asfalt. Și tu încerci oamenilor ăstora, care ei practic au plecat, sunt milioane, dom'le, milioane, sunt părinții și bunicii noștri, care au plecat de la înapoierea aia cronică în care era statul românesc în anii 50. Și tu le spui ăstora acum, vin progresiștii, că a fost Ceaușescu rău, când pentru ei Ceaușescu e cel care i-a salvat de la o viață de tip medieval și a adus în epoca noastră și încercăm să le spunem asta. Și avem pretenția să fim credibili. Și milioane de români stau în casele făcute de Ceaușescu, pe care ei le-au cumpărat foarte ieftin imediat după Revoluție. Adică trebuie discutat de nenorociri, de securiști, de toate cele. Nu zice nimeni că nu. Domnule, a vorbit și de componenta asta, dacă vrem să fim corecți. Iar asta cu electrificarea, într-adevăr, lumea uită, fiindcă e o chestiune foarte greu de făcut, pe care Ceaușescu a făcut-o în 20 de ani, cum să zic, hocus-pocus, ca pe o magie. Și ca să duci curent în toate cătunele astea din România e ceva foarte complicat. Și nu numai curent, drumuri. Dom'le, că nu au fost la modă la vremea respectivă, nu erau autostrăzile, pentru că aveam o Dacie care abia prindea 80 la oră. Nu au făcut autostrăzile, au făcut drumuri, le-au făcut. Și ca să ajungem în ziua de astăzi, 24 de ani, ăștia stau de 35 de ani. Ca un ar de timp, faptul că de 35 de ani băieții ăștia vând într-una și jefuiesc țara asta este pentru că părinții și bunicii noștri, în regimul ceaușist, au construit-o.